Da, bună ziua! Începem ședința extraordinară a Consiliului Local al Municipiului Românești, cu invocata articolului 24, prezența facilitării, doamna Ani, domnul Agapi Onain, prezent, domnul Andronache, prezent, doamna Botezatu, prezent, domnul Dujor, prezent, domnul Vindor și Boieșu, prezent, Roboș, domnul Dobrea, doamna prezent, domnul Dumitru Online, prezent, domnul Jircu, domnul Citaru, domnul Maxim, domnul Moraru, prezent, domnul Orchean Online, prezent, doamna Pașu, doamna Popescu Online, Roșca, prezent, Sergiu, prezent, Citaru, cunoașteți prin comunicator ordinea de zi cu cele cu modificarea propusă de domnul Boieșu, domnul Capu. Dacă vreți, pot da citire, dacă nu, să mergem mai departe, dacă sunt observații. Domnul, dacă îmi permiteți să vă spun că nu particip la vot la niciun proiect. Mulțumesc. Da, mulțumim. Supun votului dumneavoastră proiectul cu suplimentarea. Cine este pentru? Împotrivă? Obține? Mulțumesc. Intrăm în ordinea de zi. Da, scuzați-mă. Doamna Popescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Agapi? Pentru. Domnul Orchean? Pentru. Domnul Andronache? Pentru. Deci la proiectul numărul 1, proiect de hotărâre privind organizarea și finanțarea Zilelor Culturii Calimescene, ediția 52. Inițiator, domnul Jircu Adrian, viceprimar, poate fi de primar. Înainte, trecem la votul dumneavoastră privind procesul verbal al ședinței ordinare din 16 martie 2024. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? Da. Domnul în ordinea de zi. Scrivați-o și când completează. Carmen Popescu. Pentru. Domnul Dumitru. Pentru. Domnul Agapi. Pentru. Domnul Orchean. Domnul Orchean. Domnul Andronache. Pentru. Domnul Orchean, aveți închis microfonul. Să mergem mai departe. Proiectul numărul 1. Proiect de hotărâre privind organizarea și finanțarea Zilelor Culturii Calimescene, ediția 52. Prin proiectul de hotărâre se propune aprobarea organizării și finanțării celei de-a 52-a ediție a Zilelor Culturii Calimescene, un colocviu cultural cu veche tradiție în municipiul Mești, prima ediție desfășurându-se în anul 1969. Manifestarea anuală a reuniunii de-a lungul timpului cele mai importante nume ale culturii noastre contemporane, Nichita Stănescu, Marius Sărescu, Ana Brandiana, Nicolae Manovescu, Eugen Simion și mulți alții. Sub credința că oneștenii au voință să ducă mai departe acest eveniment cultural, cu proiectul în care turbulențele pe care le străbate marea cultură sunt majore, o supune spre deliberare și aprobare prezentul proiect de hotărâre. Raportul a fost citit, avizează Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 4. Favorabil. Dacă sunt discuții, pe marginea. Este un amendament. Aveți un amendament. Da. O să prezint amendamentul. Articolul 1 se va modifica și va avea următoarea formă. Se aprobă organigrama și finanțarea de la bugetul local al municipiului Onești a Zilele Culturii Călineștiene, ediția 52,
în intervalul 13-16 iunie 2024, cu suma de 20.000 de lei pe lună. Vă chemăm amendamentul. Dacă sunt discuții de amendament, dacă nu, votăm amendamentul. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă? Doamna Popescu? Pentru. Domnul Dumitru? Domnul Agapi? Pentru. Pentru. Domnul Orhean? Pentru. Domnul Andronache? Pentru. Supun la vot proiectul cu tot cu amendament. Cine este pentru? Discuții, da. Vă rog. Îmi manifest bucuria pentru că se alocă o sumă de bani pentru acest eveniment. Aș fi vrut să-l întreb pe domnul viceprimar cu atribuții de primar ce reprezintă zilele culturii călinescene pentru dumneavoastră. Pentru că pentru fiecare din sala asta are o importanță majoră. Dar în ce să încerc, doamna consilier? Nu o să treacă. Și cât se poate de obiectivă, domnul consilier? Din punctul meu de vedere, reprezintă o manifestare foarte importantă pentru orașul Onești, având în vedere că este inițiată acum foarte, foarte mulți ani. Ne bucură foarte mult că și-au anunțat prezența anumiti scriitori care să fie de față la nivelul meu. Mulțumesc! Da, mulțumim! Alte discuții? Dacă nu supun votului dumneavoastră, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Trecem la proiectul numărul. Domnul Dumitru? Domnul Dumitru? Pentru. Doamna Popescu? Pentru. Domnul Agapi? Pentru. Domnul Orhean? Pentru. Domnul Andronache? Pentru. 2. Proiectul de hotărâre privind prelungirea unor contracte de închiriere asupra unor spații proprietatea municipiului Onești, județul Bacău, inițiator Jean Patrian, viceprimar, patru cuții de primar. Domnul Dumnezeu, prin hotărâri de consiliu anterioare a fost atribuite sub forma închirierii module situate în centrul comercial Piață, strada George Bacovia numărul 15 și un spațiu comercial, toate situate în piața agroalimentară din municipiul Onești. În solicitările înregistrate la primăria Onești se propune prelungirea duratei acestor contracte de închiriere cu jumătate din durata inițială conform prevederilor contractuale. Față de cele prezentate, vă supunem spre deliberare și aprobare prezentul proiect de hotărâre. Raportul a fost citit. Comisia numărul 1 a fost... Aviz favorabil. Avizul Comisiei 4. Favorabil. Discuții pe marginea proiectului. Eu, domnul președinte. Am o întrebare. Mai există cumva vreo cerere sau un contract de închiriere pe care, pe care să expire și pe care nu l-avem prins aici? Nu știm să existe un astfel de contract sau astfel de cerere. Eu știu că toate cererile care au fost înregistrate la noi le-am dat spre competentă soluționare și colega mea nu a venit cu nicio justificare să spună că am amânat vreun contract sau avem vreo interpretare pe vreo cerere anume. Dacă îmi permiteți, domnul președinte, contractele de închiriere, fie închiriere, fie concesiune, sunt încheiate la date diferite. În momentul când expiră cu 30 de zile înainte, cel care are închiriere sau concesiune, dacă dorește să prelungească potrivit prevederilor contractuale, face o solicitare către primărie și noi prezentăm Consiliului Local. Acum, la această dată, acestea au fost solicitări. E posibil ca peste o lună, două, trei, un an, să vină și alte cereri atunci de expiră contractul. Mulțumesc. Alte discuții? Trecem la vot. Cine este pentru?
Abțineri? Împotrivă? Trecem la proiectul numărul 4. Online. Online, ia. Domnul Petru. Având în vedere nota de fundamentare a compartimentului de specialitate prin care se comunică necesitatea suplimentării listei de investiții în vederea asigurării sumelor pentru continuarea, respectiv demararea proceselor de achiziție publică pentru anumite obiective de investiții, precum și analiza efectuată pe execuția bugetară, prin proiectul de hotărâre se propune aprobarea rectificării bugetului local consolidat de venituri și cheltuieli al municipiului Lănești pe anul 2024, conform documentelor înaintate. Raportul a fost citit, vă rog avizul Comisiei, Comisia 1. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, domnul Zardu, mai este nimeni. Da, vă rog, domnul Zardu. Da, am avut câteva discuții la Comisie legate de acest proiect, câteva clarificări de făcut. O parte din ele s-au clarificat prin corectura tabelului sursa de bugetul local. După de la o notă de fundamentare cu acest tabel s-a corectat. Însă sunt câteva întrebări legate de sumele de nota de fundamentare. Am înțeles o mașină 100% electric, 200 de mii de lei. Nu. Pot să răspund? Da, vă rog, prima vă rog. A fost accesată o linie de finanțare, mi s-a aprobat cumpărarea unui autoturism electric 100% gratuit, voucherul este de 12.000 de euro. La momentul acesta, pentru demararea procedurii de achiziție publică, având în vedere faptul că doar avem comunicarea și este un termen foarte scurt de realizare, am prevăzut banii în lista de investiții, urmând ca valoarea totală să nu fie valoarea care este cheltuită, nu este valoarea care este trecută în lista de finanțare, dar până vine contractul, noi trebuie să avem alocate pentru demararea procedurilor de achiziție. În ceea ce privește... ce altă întrebare? Mi-ați mai pus să... Numai un pic, vă rog, haideți să ne oprim la treaba asta, că eu nu înțeleg. Haideți să ne oprim. Haideți să lămurim, domnul președinte, aspectul ăsta. Înscrieți la cuvânt. Da, înscriu la cuvânt. Dați-mi cuvântul să lămurim aspectul ăsta. E ok? Deci există voucher gratuit de 12.000 de euro. De 120.000 de lei. Nu vă dau cuvântul. Haideți că... Păi nu, că nu. Dar dați sau nu cuvântul, că sunteți obligați să-mi dați. Uitați-vă codul administrativ. Nu e termină. Păi nu, termină după ce discutăm. Dați să terminăm cu domnul Zare. Ok, terminați, domnul Sără. A, vedeți? Nu, mai să-ți nu, înainte să vă răspunde, stați să vă întreb. Domnul, vă rog să nu mai vorbiți peste da. Mine. Ok, vă rog. Domnul Zardu, nu mai aveți probleme cu acest punct? Mai am. Păi atunci vă rog să finalizați. Deci cu acesta n-am fost lămurit suficient. Domnul președinte, îmi dați voie să-i explic da. Mai bine. Păi da, lăsați să termine. La răspunsul dumneavoastră. Nu, stați să-l înțelegeți, domnule. Bine, am plantat, eu sunt consilier local și conform codului administrativ. Administrativ vine după ce vorbesc. Nu vine, vine cu vă spune că-i dreptul la replică pe care îl dați în cod. Ce dracu bun, sunteți consilier de 20 de ani, era trebuie să vă uitați în cod. Eu știu. Ce obligație am. Știți, vă rog să mă respectați, așa cum vă respect. Controlați domnul de asta, cu capul la domnul Sergentu, ca om. Domnul Zardu. Ziceți, domnul Zardu, că trebuie să trecem de ăștia 50 de ori. Vă rog să mai vorbiți peste... Deci, pe primul punct, n-am fost domnulit, cu toate că de multe ori mi se spune... Pot să completez eu la primul punct? Domnul, așteptați să termine domnul Zardu. Păi nu-i lămurit. Păi nu s-a lămurit după aceea, vă rog. Lămuriți după, vă rog. Vă rog. La capitolul 7002 se majorează cu suma 250.000 lei dezvoltarea infrastructurii de apă, apă uzată a municipiului Onești.
Am înțeles că este o cofinanțare. Acest subiect va ridica ceva discuții în comisie și dacă ne puteți lămuri mai pe toată lumea, n-am fost lămurit suficient, și dacă este legal ca această cofinanțare să vină după termenul, după finalizarea lucrărilor, sau el trebuia, finalizarea lucrărilor trebuia făcută prin martie, dacă nu mă înșel. Și dacă este ok din punct de vedere legal, ca noi să mărim această cofinanțare în acest moment. Dar nu se mărește. Nu sau, mă rog, sau vine suma în lucru? Încă nu s-au plătit, nu s-au făcut recepția, n-au plătit nici raja lucrările. Dar ce face domnul președinte? Acum nu mai lăsăm pe domnul consilier să termine? Vă rog, doamna, răspunde la întrebare. Dacă ar fi trebuit, dacă am fi putut să punem toate cofinanțările în lista de investiții pe anul 2024, ar fi fost soluția cea mai corectă și ideală. Însă, noi avem foarte multe contracte de finanțare cu perioadă etapizată de realizare a acestora și vă dau ca și exemplu, spre exemplu, Calea Giudului, unde avem o parte de cofinanțare de 7 milioane, suntem pe etapizate, suntem pe etapa de încheierea proiectului tehnic, în condițiile în care eu am contractul de finanțare și am aprobată alocarea părții de cofinanțare de 7 milioane prin hotărâre de Consiliu Local, pe logica pe care am auzit-o astăzi, ar trebui ca toate aceste cofinanțări să le aloc pe anul 2024. Ori eu execut aceste contracte etapizat. Este foarte adevărat faptul că la momentul la care s-a aprobat lista de finanțare, banii pe care i-am avut, cu posibilitatea de a-i aloca, i-am împărțit pe toate proiectele, în așa fel încât să nu avem un blocaj al proiectelor pe care noi ne le-am asumat să le finalizăm și în funcție de stadiul în care se află aceste proiecte, în anul bugetar în care ne aflăm, venim cu suplimentarea sumelor, dar eu, așa cum am spus și în comisie și acum, nu se majorează cota care a fost aprobată, dar se suplimentează sumele care le-am avut alocate pe 2024. Pentru că nu avem cum, la acest moment, față de valoarea totală a listei de finanțare, să suportăm, să aprobăm de la început toate cofinanțările. Ori, acum, prin soluția pe care vă propunem, urmează să o apreciați, noi acum am modificat din funcționare și am suplimentat dezvoltarea pentru a putea să continuăm într-o modalitate. Domnul Zeu se întreabă dacă e legal sau nu. Este foarte legal. Asta e viziunea. A fost viziunea, după discuțiile în calitate de primar la vremea respectivă, asta a fost viziunea noastră de a face bugetul, atât timp cât este legal, restul sunt povești. Domnule, primar, aceasta este ultima sumă care se alocă, e ultima parte de cofinanțare la acest proiect sau mai urmează și altele? Așa cum am spus și în cadrul comisiei și vă spun, noi ca municipiu nu suntem cei care gestionăm contractul de lucrări dintre Raja și constructor. Partea de cofinanțare o gestionăm Partea de cofinanțare o știu. La momentul acesta este ultima parte de cofinanțare care s-a aprobat și este valoarea totală, ultimele facturi care ne-au venit, din care noi trebuie să plătim 2%. Însă, așa cum am spus și în comisie, fiecare contract de lucrări are o formulă de ajustare pe care eu nu o cunosc la acest moment. Există posibilitatea să venim cu actualizarea indicatorilor tehnico-economici, cu actualizare sau majorare cotă de cofinanțare, urmând ca ulterior să se pună în bugetul de venituri și cheltuieli pe lista de investiții suplimentare, dacă se poate. Nu pot să știu lucrul ăsta, pentru că există posibilitatea în derularea unui contract să vină cu note de renunțare la anumite lucrări. Și atunci se încadrează și pe diferența asta de formulă de ajustare. Nu am de unde să știu lucrurile astea, pentru că nu gestionez eu acest contract. Dar da, este legal, se încadrează în valoarea care a fost aprobată pe HCL cu cofinanțarea noastră, cu valoarea cofinanțată. Nu am avut de unde să alocăm această sumă la începutul exercițiului bugetar. Încercăm să venim cu suplimentare la acest moment, urmează să apreciați. Un termen de recepție estimat? Nu știu să vă spun termenul de recepție, pentru că nu gestionez acest contract eu doar ca urmare a HCL-ului prin care sunt stabilite atribuții, eu verific și plătesc cota de cofinanțare. Trebuie să știm gata într-o lună, în 3, în 5, în 6. Eu nu pot să vă răspund la această întrebare. Domnul Jircu, ne puteți să spun?
Este răscătorul sau două? Vreți să vă mai intru? Da, mă, nu pot să vă răspund exact. Păi, mi-a răspuns doamna, eu l-am întrebat domnul Jepazic într-o lună. Mulțumim. Legat mai am. Chiar de proiectare la mobilitate urbană, dacă puteți să-mi spuneți, domnul primar, ce reprezintă acest proiect? 6.200.000 de cheltuieli de proiectare. Se referă, bănesc, la un transport... Da. Dacă îmi permiteți. Noi pe Porul Nou avem prealocate 7.900.000 de euro. Am avut discuții cu specialiști, nefiind de specialitatea aceasta niciunul dintre noi. Avem de făcut până în septembrie mai multe documente. Studiu de oportunitate pentru a vedea modalitatea de înființare a serviciului de transport public. Avem de făcut studiu de fezabilitate, avem de făcut proiectul tehnic cu autorizație de construire pentru ca la începutul lunii septembrie să putem să avem autorizație de construire aceste documente, să mergem să semnăm contractul. Valoarea care v-am propus-o astăzi este valoare care la momentul semnării contractului devine eligibilă și se poate recupera din contractul de finanțare care îl avem. Sunt cheltuieli care sunt eligibile, sunt sume prealocate, dar noi la semnarea contractului avem nevoie de avize, documentații tehnice în faza SF, documentații tehnice în faza PT, foarte multe racorduri, că sunt foarte multe documente tehnice pe partea electrică care trebuie făcute. Toate acestea necesită bani pe care îi propunem să-i alocăm acum. La semnarea contractului ne recuperăm din eligibilitatea proiectului. Este un proiect care, din punctul nostru de vedere, este contra cronometru. Au ieșit ghidurile de finanțare relativ recent, cred că avem vreo 3 săptămâni de când au ieșit ghidurile de finanțare. Noi le-am avut în consultare publică, dar de la acest moment de la care avem ghidurile de finanțare, pentru că durează foarte mult totuși să facem și un proiect tehnic, să facem și o documentație, certificate de urbanism la vize și toate etapele astea pe care trebuie să le parcurgem până în septembrie, eu cred că sunt necesari și utili, urmează să apreciați. Legalitatea este corectă, mi-asum legalitatea acest proiect. Da, domnul Sărbu, mai vreți să lămuriți la domnul Neghină, care poate știi mai multe? Dacă îmi permiteți, domnul Neghină, dați voi, domnul președinte de ședință, să-mi dea cuvântul, că am văzut că așa se procedează. Stați să terminăm cu domnul Sărbu. Domnul, vă rog. Da. Fiecare unitate administrativă... Lăsa-mi răspund la subiectul. Cum? M-am ocupat direct de problema asta, vă răspund eu. Să fac parte din aparatul de specialitate, calitate de consilier, vă dau și fișa postului să vedeți cu ce atribuție am. Trebuie să fac pentru ce sunt plătiți, îmi fac termine seria, nu? Și v-ați avut înainte. Contează? Vă răspund sau nu? Le poate lăsa și pe domnul președinte de ședință, deși de ne-am plătit. Haideți. Păriți-ne în casă și vă răspund la fiecare. După aia facem politică. Lăsăm spectacolul și haideți să facem mai multe. Să vorbim și eu să-mi răspundeți și mie. Ia ziceți domnul președinte în ședință. Nu este al domnului. Vă interesează sau problema și la respectul domnul președinte? Asta vreau, dar nu mă lasă pe SD-ul. Să răspund domnului Sarșu. Dacă mă interesează cum stă treaba cu mașina electrică. Păi nu, lăsați-vă povestesc eu între, că de mașina electrică vorbim. Stați așa, alertare, eu punem de nou. Am alertare, dar dați o dracu, îmi spuneți-o meștenilor că aveți voucher de 12.000 de euro și liceriți alt 50.000? Dar nu e oarecum? Nu, cu al loc să așteptați. Ce să aștept când ne spuneți în șeruciu? Că aveți voucher de 12.000 de euro și nu ați liceriți să... Nu, alertare. Dați înregistrarea în opus, au zis ce a zis doamna directoare, 12.000 de euro și de asta mai cer în țelcă 50.000 de euro, 2 miliarde? Domnul ce păi, și nu mai faci atâta spectacol. Domnul Reghină, după am dat-o ședința al conducei președinte de la partea, te-ți dat de spate și cu nu aveți dreptul să vorbiți, păcăliți-i poștă alați, nu pe mine. Eu nu vreau să păcăliți pe nimeni, eu vreau să conduc ședința așa de, vă rog să mă lăsați. Acum, domnul Neghină, consilier al primarului, răspunde domnului Zarbu, după care rândul dumneavoastră. Și-o luați de la capăt, dacă vreți. Vă rog să nu vă împărcați peste cel care a vorbit. Mulțumesc! Voucherul, eu știu, cred că a fost o mică eroare, voucherul e de 120.000 de lei, nu de 12.000 de euro. 24.000 de euro. Fiecare primărie avea dreptul să acceseze pentru un singur voucher, pentru mașini electrice, full electric. S-a alocat o sumă, după ce se achiziționează, se primește contravaloarea
voucherului. În funcție de ce mașină se achiziționează. Asta este tot. 24.000, finanțare gratuită, o singură mașină de fiecare unitate administrativ-teritorială. Nu puteai să iei 7, nu puteai să... Puteai să nu iei niciuna, dar dacă ai varianta să iei o mașină gratuită, spuneți dumneavoastră dacă e inoportun să luăm o mașină gratis. Nu e gratis, cofinanțat. O diferență de bani. Da, este un voucher de 24.000. Asta a fost viziunea administrației locale, să ia o mașină de 38.000 sau 40.000. Da. Punem diferența, da. Asta a fost viziunea administrației publice locale. 24.000 este un voucher pentru mașini electrice. Da, mulțumesc frumos. Domnul Cipoeșu. Ca să fie treaba clară, voucherul este de 12.000 de euro sau de 12.000 de lei? Nu, de 120.000 de lei, 24.000 de lei. E o diferență foarte mare. A fost o eroare. Nu mă, ce eroare mă sunt. Păi nu, uitați-vă proiectul de hotărâre. Când proiect scrie clar că e, dar cum citeți proiectul, nu scrie în proiectul de hotărâre că e... Domnul secretar. Nu scrie. Nu se scrie valoarea voucherului? Nu scrie nimic, de asta îmi dau. Bun, e 24.000 valoarea voucherului, mi-asum ce spun. Doamna director. Așa este, 24.000. A fost o eroare din partea mea. Ne scrie nota de fundamentare. Ok, haideți, stați un pic să discutăm. Deci voucherul este de 24.000 de euro, da? Și dumneavoastră solicitați o sumă de 40.000 de euro, da? Da. Păi, diferența? O pune de la bugetul local. Asta a fost... Păi nu, dar ce o puneți pentru... Ceva ca și gratuit? Că nu înțeleg. Păi nu-i gratuit. 24.000 este voucherul și e o mașină mai scumpă. Nu, de bine. De la 24 la 40, da. Sunt 16.000 de euro. Se pune diferența de la... Dar pentru ce puneți aia 16.000 de euro? Pentru că se ia o mașină mai scumpă, nu de 24.000. Păi de ce să luați o mașină mai scumpă? Pentru că așa este viziunea administrației locale. Dacă vreți, votați, dacă nu, nu. Da, aveți bani pentru școli și trebuie să vă rog. Avem bani pentru școli, avem bani pentru tot. Foarte mișto, înțelegeți acum ce mă lăsa președintele să vorbesc, că nu iese 16.000 de euro, nu-mi zic. Este diferența pentru mașină, pentru că s-a gândit a se achiziționa o mașină mai scumpă, nu de 24.000. Asta este. Da, mulțumim. Mai aveți discuții? Dacă nu, care ce nu? Nota de fundamentare nu scrie așa ceva. Da. Dar ce trebuia să știți? Că de aia sunteți consilier, să nu știți, numai să votați. Nu, trebuia să întrebați când v-a venit lista. Nu, trebuia să prezentați, nu trebuia să întrebi. Eu doar trebuie să verific. Asta e treaba mea de consilier. Și când vedeați că ceva nu e în regulă, puteți să întrebați. A fost în comisie de specialitate. Păi, doamne, vă rog să o lăsați cu comisia de specialitate, că s-ar putea să încep să spun cum e adevărul pe acolo și nu cred că vă cum. Vă rog frumos, spuneți adevărul, nu ascundeți nimic, dar constatați vreo infracțiune. De fiecare dată când aveți un proiect, întrebați-vă viceprimarul care e președintele comisiei, când se strânge. S-a strâns astăzi că e campanie electorală cu 10 minute înainte, dar în rest, ce ședințe mai face? Domnul Reghine, haideți să ne vedem de lucrurile noastre, fi mai ok. Supun votul de dumneavoastră. Cine este pentru? Abține. Domnul președinte, vreau să-i explic votul. Deci votul cu abținere nu este pentru cel cu școli. Aveți să finalizăm. Păi ați finalizat. Nu am finalizat. Doamna Lucrescu. Pentru. Domnul Dumitru. Abținere. Domnul Agapi. Pentru. Domnul Orhean. Pentru. Domnul Andronache. Pentru. Abținerea noastră din partea grupului a fost legată de liberalitățile care ședință. Pentru școli să vedea cu totul. Deci abținerea nu este pentru partea, pentru partea cu școala, da. Este pentru diferența aia de 16.000 de euro pe care noi explicați și pe care ați încercat să o ascundeți. Mergem la... Asta nu trebuia avut, nu știu dacă trebuia explicat, dar nu are importanță. Mergem la... Proiectul numărul 3, probleme de interes local diverse. Dacă sunt înscrieți, vă rog, domnul Zarzu.
Întrebări legate de telefon. Un pic, un pic. Dacă mai aveți și alții care... O să permit să încep. Eu am o singură... un anunț de făcut. Vă rog, nu uitați, declarațiile de avere se depun până și de interese până pe 15 iunie. Dacă se va depăși această dată, va trebui să dați declarație de ce s-a întârziat. Pentru că nu se va mai putea introduce în sistem. Știți foarte bine, se fac doar online. Vă mulțumesc. Dacă nu mai sunt, vă rog, domnul Zadru, scrie. Da, cu sigur un plan legat de grădinița 14. Oamenii din zonă doresc să înscrie copiii la această grădiniță. Nu știu dacă au posibilitatea ca la începutul anului școlar această grădiniță va funcționa. Nimeni nu știe, suntem la mâna judecătorului. Știu că de la ultima discuție care a fost aici în Consiliul Local, constructorul ar avea aceste documente, aviz de la ISC, aviz de la... O să le duc la judecătorie și judecătorul să spună că e gata. Nu știu de ce s-a ajuns în această situație, asta nu știu. Pentru că nu s-a respectat proiectul. Constructorul n-a respectat proiectul și s-a ajuns în instanță. Acum când va spune judecătorul că s-a terminat, se va termina. Nu putem noi spune să le facem programul la judecător. Este totuși o lucrare care e începută de acum? E o lucrare care e începută, sunt mii de lucrări, poate sute mii de lucrări în țara asta începute, a căror constructori nu și-au respectat proiectul și atunci ajungi în instanță. Putea să-i tolereze, să-i treacă cu vedere nereguli în lucrare? Asta cereți dumneavoastră? Bun, atunci suntem în instanță și când un judecător va spune că avem dreptate sau nu avem dreptate, are dreptate constructorul, nu are, se vor relua cu siguranță lucrările. Până judecătorul nu va da. Dumneavoastră știți cel mai bine, sunteți avocat. Până judecătorul nu dă... Așa cum ați apreciat dumneavoastră. Da, îmi asum ce a spus, nu e niciun fel de problemă, dar măcar ar trebui să știți că până judecătorul nu dă o sentință definitivă, ar fi trebuit să știți dacă mi-a fost un avocat mediocru ceea ce am spus. Și mi-asum acest lucru. Raportat la venituri am spus. Nu am spus cum... activitatea dumneavoastră, am spus doar raportat la venituri. Eu cred că nu ar trebui să fiți în măsură să vă raportați, să apreciați dumneavoastră. Sunt foarte în măsură să apreciez și nu să văd niște venituri. Cât câștigă unul și cât câștigă altul. Este public. Eu fiecare dintre noi. Da. Știți, cel puțin la dumneavoastră știu că este publică declarația și raportat la... Nu puteți compara cu veniturile altor persoane. Știu veniturile altor avocați buni. De unde le știți? Le știu. Le știu. Eu vă spun că nu le știți și nu le știți ca lumea. Ba da, le știu foarte bine. Și nu aveți dreptul să le știți. Știu. Nu vă faceți griji. Asta dar cu dreptul. Dar nu ne facem griji sau nu ne facem griji, mi se pare că este o abordare incorrectă. Și o abordare care... Este o abordare asumată. Este o abordare asumată. Așa abordări cum faceți dumneavoastră, cele mai multe bazate pe minciună, abordarea mea a fost făcută pe date publice. De ce veniți dumneavoastră la primărie să pierdeți 50.000 de lei din venituri? Ar trebui să o explicați și pe asta, oneștenilor. Da? Aici dumneavoastră nu stați foarte bine, că pierdeți a dracului de mult. Pot pierde și mai mult. Și am spus-o că mi-o vreau să și sunt dispusă să renunț la absolut orice fel de bani, pentru că la mine banul nu este pe scara valorilor primul, așa cum este la cum mai trăiți? Foarte ușor, domnul primar. Da, eu și mai am o altă întrebare pentru dumneavoastră, să nu depășim momentul. Poate le explicați oneștenilor în 2019, când fostul primar a vrut să ne îndatoreze cu 2 milioane de euro, ce problemă așa importantă ați avut de a trebui să existe? Și dumneavoastră și domnul Zarzu n-ați fost la ședința respectivă. Vă scoate în procesul verbal de ședință, nu v-a interesat, nu... Îndatorarea orașului cu 2 milioane de euro era o treabă atât de neimportantă să chiuliți? Sau să nu vă faceți timp să veniți? Sau să aveți o reacție? Eu nu țin minte vreo reacție la momentul ăla din partea dumneavoastră. Doar ați chiulit și atât. Da. Ați lipsit conform procesului verbal de ședință, vă spun. Adică sunt niște consilieri locali mediocri. La ședință. Nu, acolo au făcut un blat din punctul meu de vedere. Ei, și dumneavoastră cu Lază. Uitați-vă la cât a lipsit Lază, prietenul dumneavoastră. Colegul dumneavoastră. Era câți trei ați lipsit la ședința respectivă? Erau trei liberali de frunte, au lipsit când deci domnul Natiuc a luat 2 milioane, voia să ia 2 milioane de euro, cred.
Unde ați fost la ședință? Spuneți, uitați-vă atent în cameră și spuneți ce problemă importantă ați avut de voi trei ați chiulit la ședința respectivă când... În ce calitate îmi puneți această întrebare? De oneștean. Nu, de oneștean. În calitate de oneștean. Aduceți-mi procesul verbal al ședinței respectivă. Să vă demonstrez că nu ați fost la ședința respectivă? Domnul primar, există situații în care fiecare dintre noi poate lipsi la ședință. Când tocmai se îndatoră orașul cu 2 milioane de euro, ați avut o problemă extrem de importantă de ați lipsit în ziua aia. Spuneți ce problemă ați avut, probabil vă amintiți, chiar era foarte importantă. Mă iertați că nu am memorie. Bun, 2 milioane de euro nu se iau în fiecare zi. A fost singura tentativă a fostului primar de a lua 2 milioane de euro credit. Dacă și dumneavoastră nu va da s-a votat, a trecut. În mod cert, dacă aș fi fost prezent în ședință, nu aș fi votat. De ce n-ați fost? Dar domnul primar, dar asta nu este... Cum de n-ați fost toți trei? Nu, dar în ziua aia era o treabă foarte importantă. Cum vă interesează de o mașină că 20.000 sau 30.000 de euro? Că n-am auzit țipă nici când au luat două tastere postul primar. Nici de la nu vă interesa. Nu vă interesa nici când au crescut prețul la apă, s-a dublat, l-a susținut. Pentru dumneavoastră vă spun că nu sunt cele care ar trebui să fie. Cum? Pentru un consilier personal, la momentul un consilier al primarului, n-ar trebui să aveți astfel de preocupări. Extraordinar. Nu, ca oneștean vă spun. Ce ați făcut când fostul primar voia să ia 2 milioane de euro? Lipsit de la ședință, domnule. Da, ați lipsit de la ședință și n-ați avut nicio reacție. Asta e. Da. Nu v-a durut cap, fie ați avut o înțelegere cu fostul primar, fie ați v-ați cofilat ca să nu dați rău în fața camerilor. Cel care face înțelegeri în această perioadă. Voi este și lucru. Și este finul dumneavoastră. Vă rog frumos, domnul primar. Da, și mi-asum acest lucru. Toți mi-asum. Dar în primul rând n-ați răspuns la întrebarea asta. Ce ați făcut dumneavoastră când v-ați fost primar? Am 46 de ani și că nu am mașină și vă spun că n-am 46 de ani. Asta e o chestiune pe care o puteți vedea foarte ușor după CNP, da? Da, și când aveți mașină și casă? 180.000 de lei o declarație de avere pe care ați văzut-o, dar e mai veche, domnul primar. Mașină, vă spun sincer că am, dar o țin pe cabinetul de avocat pentru că așa este firesc. Bun, și casa? Casa este pe numele părinților mei pentru că sunt avocat. Aveți ceva de ascuns de pe numele părinților? Nu, pentru că sunt avocat de profesie. N-ați putut declara banii ca să puteți să vă luați casă? Nu, mi-am permis să-mi cumpăr și casă, mi-am permis. Bun, de ce este pe numele părinților? Eu asta aș vrea să știu, pentru că eu nu mi-am ascuns. Asta este o opțiune. Ei, nu. Ba este, e problema oneștenilor. Nu, dar m-a întrebat doamna, de ce am spus? Am spus că nu are casă. Am spus că nu are casă, da. Rog, domnul consilier, întrebați-mi pe colegul dumneavoastră, că văd că vă privește foarte tare quantumul veniturilor pe care eu le realizez și averea pe care eu o am la acest moment. Întrebați-l pe cel pe care îl susțineți ce a reușit dumneavoastră să facă până la acest moment. Dacă e atât de important acest lucru pentru dumneavoastră. Că nu mă refer la studii. Că la capitolul studii, clar că nu avem ce discuta. Oricum, nici pe dumneavoastră nu vă ajută studiile. Da. O ajută pe lumea să aibă capacitatea să vorbească cu un cap. Am văzut că vă ajută pe dumneavoastră, că aveți deja două dosare penale, da? Le știe toată lumea dosarele mele pentru ce sunt. Eu sunt, cred că, unic în România care plătesc de două ori pentru o faptă. Dar asta e altă discuție. Oneștenii oricum știu bine despre ce este vorba. A, aveți informații ascunse? Aveți niște relații cu statul paralel? Da. Știți? Nu știu. De unde știți dumneavoastră ce o să am eu? Aveți informații de felul ăsta? Da. Mi-aduc aminte că ați tras niște spări. În 2016 erați în sală când eu n-am, mi s-a respins candidatura și trăgeați niște spări pe la Bacău. Am făcut-o pe avocatul ăla mediocru, să știți. Și am câștigat în instanță în mod întâmplător. N-ați fost avocat. Ați fost doar chibiți în sală la vremea respectivă. Făceați... Deci vedeți că răspunderea civilă delictuală bate la ușă. Mamă, vă dați seama cum e asta? Să-ți pune la voință în regiune care recunoaște că are două condamnări penale, că ai oameni cu probleme penale în listă și să aibă și dreptate. Nu credeam să văd treaba asta. Ce s-a mulțumit? Dacă nu mai sunt discuții, închid ședința. Bună ziua! Vă mulțumim mult!